Când? O resursă pentru clasa 1. Bună! Crina mă numesc și îmi place să vorbesc despre ceea ce trăiesc. La școală sau acasă am o listă numeroasă de lucruri pe care le fac și multe dintre ele îmi plac. Dar îți spun ca un secret, pe unele nu le înțeleg. Spune-mi ce literă să aleg și notează-o la tine în caiet. Hainele sau uniforma de la școală le așez pe umerașe pe verticală. Când trebuie să le așez pe umeraș? Înainte sau după ce vin de la școală? Foarte bine ai ales. După ore le așez. Acasă când ajung, pisica mă miaună lung. Vrea să-i dau de mâncare. Când? Acum sau după ce vin de la plimbare? Așa e. Vrea acum, nu mai are răbdare. La școală sau pe stradă dacă sunt și am un ambalaj oricât de mărunt, trebuie să-l pun la gunoi. Când? Imediat sau tocmai joi? Corect, imediat, chiar dacă azi e joi. Seara, când suntem cu toții acasă, farfuriile eu le pun pe masă. Pe aragaz mâncarea așteaptă, fără să scoată o șoaptă. Când trebuie să fie puse toate farfuriile? Înainte sau după ce avem mâncarea pe masă? Corect! Înainte! În farfurii mâncarea este mai serioasă. Pentru mâine, o nouă zi de școală. Ghiozdanul, când să-l pregătesc? Acum, seara, fără să mă grăbesc? Sau de dimineață, dacă mai amintesc? Foarte bine ai ales! Dacă seara ghiozdanul pregătești, dimineața mai bine te trezești. La final, trebuie să îți mulțumesc, iar răspunsurile tale să nu le risipesc. O treabă de am început, să o termin la timp, este plăcut.